făcut o baie pe cinste la plaja Experimental. Escodolar. Escodolar. Am găsit și locul ăsta de umbră. Am adunat câteva gunoaie, bineînțeles. Și între timp s-a strâns și foarte multă lume în spate. Într-a pus. Fake taxi. Wow, s-a umplut la restaurant. Experimental Beach, mega restaurant. Pentru apus. Un dispozitiv pentru lilieci. Artă la alt nivel. Silueta unui om. Care stă pe un munte de sare. Wow, ce culoare. Refugiul numărul 2 din secolul 20. Proiect muzeografic. Am pornit spre San Miguel. Mergem Portul San Miguel cu numărul 25 de la linia 8. Înapoi în doza de călătorie. A fost foarte slab vara asta, am făcut foarte puține episoade din vlog, n-am mai făcut zilnic. Dar urmează, stați aproape că urmează Greoceanul. Doarme la umbră. E rupt. Ca la San Miguel. Mergem la o plajă pe lângă. O expoziție de fotografie subacvatică. Cel mai apropiat pește care se ascunde, nu vin prădători. Și că cel mai scump pește care se vinde pe piața din insulele Baleare. Începem un mic traseu. Cam tot stat la această plajă și mergem în alt loc. În față se mai construiește un hotel. Plaja ascunsă din San Miguel, îmi șoptește Andreea la ureche.
Poate găsim un loc cu umbră. Wow, ce liniște. Liniște și pace. Am făcut o baie pe cinste. Device now. Et voilà, microfoane. Ce avem aici în cutie? Oh, un săculeț, cabluri, bineînțeles. Cabluri. Pac. Și aceasta este jucăria. Două microfoane și baza. Pac. Pac. Chiar dacă avem Rode, dar avem doar modelul 1 cu un singur microfon, am zis să luăm cu două microfoane, să putem să ne auzim amândoi perfect. Dragi prieteni, ne-am hotărât să facem subscription la vlog, să creștem și noi canalul, că în situația asta nu avem cum să-l creștem din cauza că nu prea suntem nici buni și în afară că nu suntem buni, nici nu putem să fentem algoritmul. Asta din punctul nostru de vedere, că nu suntem buni, poate pentru alții suntem buni, dar pentru noi nu suntem buni din cauza că nu vorbim prea mult, poate. Cine da, știe, poate că voi vreți să auziți mai multe atunci când călătorim. Noi suntem deja obișnuiți cu multe lucruri pe care le vedem și nouă ni se par obișnuite. Pentru alții nu sunt obișnuite. Pentru toată treaba asta o să ne concentrăm pe scris. Poate ajungem să terminăm o lucrare sau două și să putem să vindem ceva, o carte sau ceva, încât să ne susținem să putem să călătorim o perioadă mai lungă. Teoretic ne permitem să călătorim din iarnă, dar în același timp am mai vrea să facem și puțină muzică. Am mai vrea să ne focusăm puțin și pe scris. Au fost o grămadă de persoane care au vrut să ne doneze, tot ne-au dat mesaje că vor să ne doneze, așa nu mai trebuie să doneze nimeni nimic. Ascultez la YouTube. Ne luăm și noi 70% din încasări, dacă facem 10 euro, luăm și noi 7 euro. Bem un suc, o apă și ceva în cinstea voastră. Putem să facem, nu știu, să vă trimitem câte ceva din diferite locuri, un filmuleț personalizat sau o fotografie pe mail, nu știu, încă ne gândim. Suntem sau dacă voi poate aveți vreo idee de ce ați vrea să primiți dintr-o anumită țară, puteți să ne spuneți. Gata, poți să o aduci. Cred că e ok, se aude ok. Hai să ne uităm. Hai să ne uităm, da. Înapoi la Calanova. Unde sunt multe valuri. Oh, valuri mari. Ce? Locul unde făceam baie plin de alte. Să se schimbă locul. Cam da. Și să fie cam cu soare. Mergem să facem o baie. Că nu mai ține, ne-am încălzit.
ca la Lenia, unde un șezlong costă 7 euro. Iar între ora 4 și 7 seara, doar 3,50 euro. Mai ieftin de asta nu se poate.